În urmă cu un an, Edith González trecea prin momente de cumpănă, pierdea o sarcină luna a 5-a. Din fericire, frumoasa actriță a trecut peste acest necaz, iar din 12 septembrie, de luni până vineri, de la ora 18:30, Edith González vine acasă cu o pasională poveste de iubire ce sfidează trecerea timpului. Producția Sub cerul în flăcări ne învață că iubirea adevărată nu moare niciodată, iar partenerul lui Edith González în această telenovelă este Mauricio Islas. Pentru chipeșul Mauricio, anul 2011 a fost unul prolific și pe plan personal, iubita sa dăruindu-i un băiețel. Vom afla acum despre divorțul prin care a trecut Mauricio în urmă cu ceva timp, despre nunta îndrăgitei Edith, dar și despre intensa poveste dintre cei doi din Sub cerul în flăcări. Me voy a ir con el padre la próxima semana. Ya no me importa nada. No voy a sentir ninguna culpa ni por Víctor, ni a sentirme sucia por amar a otro. Andrés y yo nacimos para estar juntos, para amarnos. Sub cerul în flăcări este povestea unei iubiri eterne. Oricât de dureroasă ar fi despărțirea a două suflete pereche, focul iubirii le leagă pe vecie și nu se stinge nicio clipă. În urmă cu un an, Edith González, protagonista telenovelei, trecea și ea prin flăcările destinului. Îndrăgita actriță a pierdut o sarcină de 5 luni. La foarte puțin timp de la nefericitul eveniment, purtătorul de cuvânt al vedetei a declarat: Cu mare regret vă informăm că Edith González și Lasa Lorenzo au pierdut copilul pe care îl așteptau plin de speranță de câteva luni. Evenimentul neașteptat a avut loc sâmbătă dimineața. Edith își aduce aminte și astăzi de acele triste momente care au făcut-o să renunțe pentru moment la dorința de a mai face încă un copil. Actrița mai are o fetiță în vârstă de 5 ani dintr-o relație anterioară. Pentru ea, familia este sursa de energie și inspirație. Alături de cei dragi se simte cu adevărat împlinită. Oriunde este și oricât de departe o duc cărările meseriei, Edith este cu gândul la ei. Și atunci când a venit în România pentru filmările de la telenovela Inimă de țigan, a așteptat cu nerăbdare primul moment de pauză. A telefonat imediat în Mexic. I se făcuse un dor imens de copilul ei. Maica ar fi luat-o pe jos înapoi spre casă. Estás emocionada. Ay, me encantan los bebés. Es que quieres que te diga. Y ahorita es hora de hablar a México para preguntar cómo amaneció Constanza. ¿Qué más te ha gustado de Rumanía ahora que estás ya la segunda vez? Viviana, la bebé, me encanta. La pequeña. Pues sí, yo babeo con los bebés, babeo. Pues entonces hay que hacer más. Una hermanita Constanza, ¿no? Edith González a avut însă și motive să zâmbească. Anul trecut, în septembrie, s-a căsătorit cu Lorenzo Lasso. Chiar dacă evenimentul a fost învăluit într-o aură de mister, fotografii au aflat locul și ora cununiei și s-au prezentat în număr impresionant. Într-o seară ploioasă de toamnă, Edith a strălucit într-o rochie de mireasă imaculată. Ținuta a fost completată de o trenă lungă de 2 metri și o coroană aurie ce aparținea familiei mirelui de 4 generații. Totul a fost în acord perfect cu sutele de trandafiri albi care au decorat Biserica Catolică Señora del Pilar din inima capitalei mexicane. Edith, el día más feliz de tu vida. Edith, unas palabras. Edith, el día más feliz de tu vida. Unas palabras, Estoy muy contenta, muy feliz. Ay, que ya llegó la novia. După o ceremonie care a durat aproape o oră, a urmat, așa cum este obiceiul, felicitările, masa și dansul, adică o petrecere elegantă, strălucitoare, care a costat peste $30.000. O petrecere care, în opinia tabloidelor mexicane, a purtat amprenta stilului rafinat al familiei Lasso. Tatăl mirelui, Carlos Lasso, este un cunoscut arhitect ce și-a pus amprenta pe multe dintre edificiile reprezentative ale capitalei Ciudad de México.
La 46 de ani, Edith González este o femeie cu adevărat fericită. Are o familie frumoasă, o carieră cinematografică de invidiat, este adorată de milioane de fani din întreaga lume. La fel se simte și partenerul ei din telenovela Sub cerul în flăcări. Mauricio Islas are toate motivele să se declare un bărbat împlinit. În februarie i s-a născut cel de-al doilea copil, un băiețel. Actorul cunoscut publicului de acasă din telenovele precum Preciosa, Iubiri sau Umbrele trecutului, mai are o fetiță dintr-o căsătorie anterioară. Doi actori frumoși, împliniți personal și profesional, cu mii de fani în întreaga lume, Edith González și Mauricio Islas vin în această toamnă acasă, în telenovela Sub cerul în flăcări, o poveste de iubire pasională ce sfidează trecerea timpului.